Bună, dragilor! În urmă cu aproape un an am făcut un vlog despre centrele de carieră din Norvegia și despre posibilitatea adulților de a-și completa studiile lipsă sau de a-și desăvârși studiile pentru a putea merge mai departe la universitate. Aici, pentru a te înscrie la universitate, ai nevoie de un nivel destul de ridicat de norvegiană și ai nevoie de cunoștințe destul de temeinice de engleză. Din păcate, eu n-am făcut engleză la școală în România, așa că nivelul meu de engleză este destul de scăzut. În schimb, anul trecut am fost acceptată la Grundskole, adică gimnaziul de aici din Norvegia. Gimnaziul Norvegia are 10 clase și am fost admisă în clasa 10-a pentru a-mi lua examenele la engleză. A fost un an destul de lung, complicat. Nu sunt obișnuită cu stilul lor de învățare. A fost o experiență foarte plăcută să fiu în clasă, să văd cum se predă aici o materie, cum se dau examenele, cum se face pregătirea pentru examene, pentru teze. E cu totul diferit față de ce am experimentat eu în România. În clasă am fost cam 10-15 elevi, bineînțeles toți adulți, majoritatea erau femei din țări islamice, unde nu prea au avut posibilitatea și dreptul de a merge la școală, așa că a fost foarte interesant să fiu în preajma lor, să fac cunoștință cu ele, cu modul lor de gândire, cu modul lor de trai. În ce privește sistemul de predare, am avut profesori foarte atenți, am avut un contact larer, adică un profesor de contact cu care luam legătura indiferent ce problemă aveam. Am primit calculator, adică laptop și o tabletă. Există un program Showbie, unde era clasa virtuală, unde erau postate toate lecțiile, toate temele, unde elevii luau contact cu profesorii, îți trimiteau mesaje și între ei și cu profesorii. Deci, incredibil! Nu aveam manuale fizice, așa că era foarte convenabil. Tot timpul aveai la îndemână absolut tot ce-ți trebuia. Predarea în clasă se face foarte interactivă, se lucrează mult pe grupuri, deci indiferent ce temă aveam de abordat în ora respectivă, totul începea cu o discuție, se preda într-un fel foarte interesant materia și pe urmă ne punea să discutăm în grupuri. Grupurile nu ți le alegeai tu, le făcea profesorul, de-aia era foarte ok să discuți în fiecare oră cu altcineva. A fost o experiență foarte plăcută. Examenul la limba engleză, cel puțin, pentru că am fost doar la engleză, restul erau la toate materiile, pentru că nu aveau deloc studii. Examenul s-a desfășurat, bineînțeles, și oral și în scris. În scris, totul a mers pe calculator și pe net. A fost foarte interesant. Profesorii erau câte 2-3 într-o sală și te ajutau dacă aveai probleme tehnice, de exemplu. Pentru mine a fost o provocare să învăț sistemul lor de Showbie și sistemul lor de a scrie lucrarea în timp real și de a ți-o preda pe portalul lor sau, pe site-ul lor. Dar am primit tot ajutorul de care am avut nevoie și a fost super ok. Examenul oral e foarte diferit de ce avem noi în România. Sau, nu știu, poate că acum în ultimul timp s-a schimbat ceva. Habar n-am, fiica mea a terminat de ceva timp liceul. Aici, examenul oral a trebuit să ne alegem o temă, să facem o prezentare PowerPoint și pe urmă să susținem lucrarea respectivă. A durat destul de mult și examenul oral, aproape o oră, 10, maxim 15 minute a trebuit să
prezint lucrarea cu PowerPoint. Bine, tehnologia e la îndemână, deci a trebuit să duc calculatorul cu mine. Imediat s-a conectat la un panou mare și acolo a fost prezentată lucrarea. La sfârșit au fost întrebările. A fost foarte interesant, am fost foarte stresată la început, aveam emoții mari, dar cele două profesoare îți pun întrebări doar din ceea ce ai prezentat, nu te iau prin surprindere, absolut deloc. La începutul examenului oral am avut foarte mari emoții, dar și-au luat timp să mă întrebe, să discute cu mine subiecte comune, ca să ne facem un pic cunoscuți și să am timp să mă calmez. După aceea a început prezentarea propriu-zisă, pe urmă au început cele două profesoare să-mi pună întrebări despre tema prezentată. A fost foarte interesant că nu s-au folosit de întrebări ca să mă pună în încurcătură. Au pus întrebările doar din tema pe care am prezentat-o, doar la subiect. La sfârșit mi-au spus să aștept 10 minute pe hol și în timpul acesta cele două profesoare au avut o grilă pe care au urmat-o și au punctat ce a fost bine, ce n-a fost bine, ce am știut mai puțin și la sfârșit mi-au dat o notă. Aici nota se numește caracter și sunt cuprinse de la 1 la 6. 1, bineînțeles, e cea mai mică și pici examenul dacă nu ai cel puțin 2. Surpriza mea a fost că am luat 4. Într-un fel mă așteptam să iau mai mult, dar bineînțeles a fost primul meu an de engleză. Engleza mea nu e cea mai bună, gramatica iarăși nu o stăpânesc, pronunția să nu mai vorbim, dar ele au fost foarte încântate că am dat dovadă că stăpânesc subiectul pe care l-am prezentat, cu toate micile greșeli de gramatică și de dicție. Și mi-au dat acea listă pe care erau notate minusurile și plusurile pe care le-am avut în prezentarea mea orală. Exact la fel s-a întâmplat și la examenul scris. Primești la sfârșit un document foarte detaliat despre ce ai făcut bine, ce n-ai făcut bine, unde ai avut minusuri, ce trebuie să îmbunătățești. Deci nota, caracterul, este foarte bine documentat de ce ai luat 4 sau 3 sau, 6 în cel mai fericit caz. După ce am terminat examenele, bineînțeles, am fost informată, media generală 4 și a trebuit să aștept să-mi vină diploma prin poștă. În luna martie deja s-au făcut înscrierile pentru liceu. Bineînțeles că procesul pentru mine este destul de necunoscut și pentru alții, așa că s-au alocat câteva ore cu câteva săptămâni, cu 2-3 săptămâni înainte de termenul final pentru înscrierea la liceu, Videre Goende, și tot timpul a fost prezent un consilier care ajuta lumea să se înscrie, să-și trimită cererile mai departe la liceu, pentru înscrierea la liceu. Ai primit tot ajutorul de care aveai nevoie, inclusiv trebuia să facem poze la fișele matricule, notele pe care le-am luat în timpul școlii, în timpul anului. Toate le-am primit, le-au imprimat și le-am putut trimite. Bineînțeles că am primit o decizie din partea comunei, primărie, că am fost admisă mai departe la liceu și că am posibilitatea de a alege cum vreau să merg la școală dimineața, după masă, vreau să mă duc să dau un examen, să văd la ce nivel de norvegiană sunt, pentru că am fost admisă și la norvegiană și la engleză. Am zis că nu, dar vreau să mă înscriu în anul 3. Era mult mai ok. Dacă mă înscriam în anul 1, trebuia să merg anul 1, 2, 3 de liceu, ceea ce ar fi însemnat 3 ani de zile pe băncile școlii.
Am considerat că pot face față doar în ultimul an de liceu și mă descurc. După ce am terminat clasa 10, a trebuit să așteptăm diploma că am luat examenele. Dura destul de mult pentru că ei aveau destul de mult de lucru cu tipărirea, cu scrierea documentațiilor, diplomelor și trimiterea prin poștă. N-am avut timp de așteptat pentru că noi trebuia să mergem în concediu și diplomele trebuiau scanate și trimise într-un anumit termen la liceu ca să ne poată da locurile, așa că am mers la secretariat. Nu era nicio problemă, trebuia să plătesc o taxă minimă și primeam o copie. Am sunat la liceu, am spus că uite, am primit o copie, pot să o trimit pe aia? Nu e nicio problemă. Am scanat copia, am trimis-o și am menționat că vreau studiile de după masă și atât a fost tot. După o perioadă am primit un mesaj în care mi s-a spus programul, prima zi de cursuri atât la norvegiană cât și la engleză, și am primit o adresă de e-mail de la primărie cu o parolă cu care trebuia să mă loghez pe site-ul primăriei și să mă autentific prima dată acolo ca să am adresa de mail confirmată și astfel să am dreptul să accesez netul școlii, pentru că accesând netul școlii ai automat internet gratuit pe tot teritoriul școlii, ai acces la Microsoft Office gratis, ai acces la Teams și la absolut toate mijloacele digitale pe care le poți accesa ca să poți învăța, în cazul meu, norvegiană și engleză. A fost foarte interesant să văd prima zi la școală la norvegiană, prima zi la engleză. E cu totul altfel. Profesorii sunt atât de apropiați de noi, nu există absolut nicio diferență. Orele sunt la fel de interactive ca și cum a fost anul la Grundskole. Putem vorbi orice, am primit numărul de telefon al lor, am primit primele 2 ore au fost mai mult să ne învețe cum să accesăm Teams, programul pe care avem clasa virtuală, cum să ne logăm pe toate site-urile ca să avem acces, de exemplu, la cărțile online. La norvegiană am primit și o carte fizică, carte pe care am luat-o de la bibliotecă. Nu te duci oricând la bibliotecă, am avut zile speciale, cu ore speciale pentru noi, în care am putut merge, ni le-am putut ridica, am avut ore speciale pentru noi ca să putem merge cu calculatoarele private, să ni se instaleze programele gratis de la școală, plus pentru cei care nu aveau calculator să meargă și să primească calculatoare de la școală. Profesorii s-au prezentat, cel de norvegiană ne-a pus să scriem o compunere despre noi și să povestim care sunt motivele noastre pentru că dorim să avem competențe de studiu, pentru că toți cei care suntem aici în clasa mea, toți suntem străini, toți au liceul terminat în țările de unde vin, plus majoritatea au studii superioare și pregătire destul de solidă din țările natale și toți dorim să mergem în continuare să studiem la universitate aici în Norvegia. Bineînțeles că nivelul la care ne situăm este foarte diferit. Unii știu engleză foarte bine, alții nu știu engleză aproape deloc, alții știu așa și așa. La norvegiană, iarăși, suntem la nivele diferite. Dar e foarte interesant cum predau ei. Toată lecția este foarte bine structurată. Profesorul are prezentare PowerPoint cu absolut tot ce predă în ora respectivă. De fapt avem 3 ore și la sfârșitul orei, după ce se termină ora, avem toată lecția disponibilă pe clasa virtuală. Nu știu cum să-i spun, aplicația Teams. Mai mult ca sigur mulți dintre voi o cunosc. Pentru mine e ceva nou, dar trebuie să mă pun la punct și cu tehnologia asta.
mai ales dacă îmi doresc să merg la universitate. E foarte interesant modul cum se predă și materia care se predă, cel puțin acum, în anul 3 de liceu, deci ultimul an de liceu, învățăm ceea ce învață toți copiii norvegieni în ultimul an de liceu. Și am fost mirată să văd că începem cu literatura, ce este literatura, dar nu începem să studiem mari scriitori universali sau norvegieni, nu. Începem cu lucruri foarte practice, să clasificăm genurile literare, să analizăm un text, cum să-l analizăm, cum să studiem sursa de unde provine textul respectiv și aici absolut orice text, un discurs politic, o reclamă, un text pe mediile sociale, un text dintr-o revistă, un text literal. Deci e foarte interesant cum pun ei problema, să studiezi sursa din care provine textul respectiv, să vezi dacă e fals, dacă e corect, cum să-ți dai seama de asta, cum să evaluezi critic un text în așa fel încât să nu fi pus în situația de a fi manipulat ulterior. Eu sunt fascinată de ceea ce învață ei aici, de cum trebuie să susții punctul de vedere cu dovezi pro și contra. Și, bineînțeles, lucrăm tot timpul în echipe de 2, 3, 4, maxim 4 elevi. Și e foarte interesant când ne punem 4 oameni diferiți, din culturi diferite, țări diferite, cu, bineînțeles, studii diferite, cu un nivel diferit de vocabular norvegian sau englez și să dezbatem același subiect și să privim din puncte de vedere diferite. E foarte interesant. Deci nu-mi pare rău deloc că am ajuns aici, din contră mă bucur enorm de mult. Iar la engleză la fel. Bineînțeles, având unii dintre noi lipsuri destul de mari la gramatică, începem orele cu un pic de gramatică, avem site-uri la dispoziție unde putem face exerciții, cred că non-stop dacă avem chef și putere. Și pe urmă ne învață cum să învățăm de fapt o limbă străină. Îmi pare rău că n-am știut lucrurile astea un pic mai repede, când am început să învăț limba norvegiană. E foarte interesant modul lor de predare și de evaluare a elevilor. Totul merge interactiv, au răbdare, nu contează că te exprimi mai greu, te bălbăi, nu, au răbdare. Poate dacă cineva e interesat, pot să fac un vlog doar despre cum învățăm acum la școală cu profesori să învățăm o limbă străină. Sunt foarte curioasă să văd cum se va desfășura examenul, de fapt examenele, pentru că aici sunt o grămadă de examene, examen oral, examen scris, pe urmă ai tezele și la sfârșit mai există un procedeu de tragere la sorți a unor elevi și a unor materii. Și depinde, dacă ești tras la sorți, mai trebuie să te duci la încă un examen. Partea bună este că în cadrul liceului avem un îndrumător care este doar pentru clasa noastră, așa că m-am gândit să iau legătura cât de curând cu îndrumătorul respectiv, Vaileder, ca să aflu mai multe detalii în ce privește cum se desfășoară înscrierea la facultate, cum să-mi caut facultatea care mi se potrivește cel mai bine, cum să trimit documentele, pentru că eu trebuie să mă înscriu, cred că până în 15 aprilie sau 30 martie, ceva de genul ăsta, nu știu încă exact, și trebuie să-mi trimit documentele, dar eu încă nu am rezultatele de la examenele finale din ultimul an de liceu, nici la norvegiană, nici la engleză, deci nu știu cum să le trimit ca să fie bine. De-aia m-am gândit că e bine să iau contact cât de repede cu îndrumătorul meu de la liceu, să planific o oră cu ea, pentru că este doar o singură persoană, iar noi suntem destul de mulți și bănuiesc că poate lua doar un număr limitat de elevi într-o zi. Așa că ăsta va fi pasul următor și să vedem la ce facultate mă decid să mă înscriu. De fapt, m-am decis că mă voi înscrie la foarte multe facultăți
ca să am șansa să intru la măcar una din ele. Și dacă îmi convine, continui mai departe. Ce am uitat să menționez este că în momentul când ești la școală, ai posibilitatea să te înscrii pentru Lånekasse. Mulți dintre străinii care vin aici în Norvegia se axează pe a-și găsi cât de repede un loc de muncă. Poate că, da, banii sunt într-adevăr o necesitate și o nevoie enormă. Fără bani nu prea putem trăi, nu prea putem face mare lucru. În schimb, trebuie să ne gândim și la faptul că aici avem posibilitatea de a obține diploma de bacalaureat, dacă n-am obținut-o în țara din care venim. Avem posibilitatea de a merge la studii, de a obține o pregătire profesională care să ne asigure un loc de muncă mult mai bine plătit și cu condiții de muncă mult mai bune, implicit. Deci, dacă ne gândim puțin pe termen lung, am putea vedea că s-ar merita să lucrăm puțin, mai puțin și să investim niște ani în niște studii care să ne ofere pe urmă un trai mai bun, un loc de muncă mai bun, un salar mai bun și inevitabil o pensie mult mai bună la sfârșitul perioadei de muncă. Prin procesul ăsta de gândire am trecut și eu. Bine, am avut și niște provocări de sănătate care m-au pus în postura de a mă gândi foarte bine la ceea ce îmi doresc pe viitor pentru mine, așa că am decis să reduc din procentajul de muncă de la 100% la 80% și în felul ăsta am o zi liberă în plus pe săptămână. Ziua aia o folosesc cât pot eu de bine să mă duc la școală și să mă pregătesc pentru școală. Țelul meu este să urmez o facultate, aici în Norvegia, facultatea fiind gratis, pentru că sunt o grămadă de facultăți publice. Bine, sunt și câteva private, dar nici prin gând nu-mi trece să mă duc la facultate privată și să plătesc eu. Și pe urmă să-mi găsesc un loc de muncă mai bun, mai bine plătit, să nu mai lucrez în ture. Bine, stresul normal va fi același, pentru că nu există loc de muncă fără stres, stresul acela pozitiv care te face să găsești soluții la provocările pe care le ai la locul de muncă. Deci așa am început eu să gândesc. Peste un an o să vă spun dacă a fost bine sau nu pentru mine. Ce am început să vă spun despre Lånekasse este un împrumut de stat care se acordă atât elevilor cât și studenților. Eu sunt acum elev la o școală pentru adulți. Am dreptul să cer și împrumut și bursă. Încă nu prea sunt în clar cum voi primi, când voi primi. Rândul la procesarea dosarelor este destul de mare. Am primit răspuns că abia în 13 octombrie va fi soluționat dosarul meu. Până atunci mai este un pic de timp. Dar am înțeles că suma diferă puțin în funcție de persoana care ești, cât de mult venit ai avut anii anteriori. Mă rog, diferă puțin, deci n-am primit niciun răspuns concret despre ce sumă ar fi vorba. Atât știu că dobânda este foarte mică, undeva în jur de 3% și se poate rambursa în termen de 20 de ani după ce ai terminat studiile. Împrumutul ți se oferă lunar, iar o parte din acest împrumut se poate transforma în bursă, care nu mai trebuie rambursată în momentul în care tu ți-ai luat toate examenele. Dacă pici examenele, normal, nu ai dreptul la bursă. Sunt foarte curioasă să văd cum merge sistemul ăsta de împrumut de la stat pentru posibilitatea de a studia și sunt foarte nerăbdătoare să primesc răspunsul de la Lånekasse, pentru că m-ar ajuta enorm de mult. Reducând procentajul de lucru la 80%, normal că am pierdut și o parte din salar. Deci ar fi foarte binevenit. Și m-am gândit că pe termen lung, dacă reușesc la facultate, să reduc și mai mult volumul de muncă, poate la 60 sau 50%, și restul să beneficiez tot așa de împrumut mai departe pentru universitate. Așa că sper că peste un an, când voi termina cursurile liceale aici în Norvegia, să vă pot spune mult mai multe despre
cum este să fii elev în ultimul an de liceu în Norvegia ca adult care dorește să obțină niște competențe de studiu ca să se poată înscrie mai departe la universitate. Dacă vă veți uita la vlogul făcut de mine anterior despre centrele de carieră din Norvegia și despre învățământul pentru adulți din Norvegia, veți vedea că aveți oricând posibilitatea de a solicita o oră gratis pentru a vorbi cu un consultant în ceea ce privește posibilitățile voastre de a vă obține studii, posibilitatea de a vă înscrie la o școală pentru adulți, unde trebuie să trimiteți cerere sau la ce facultăți vă puteți înscrie ca să obțineți o pregătire profesională poate mai bună decât aveți în momentul de față aici în Norvegia. Vă doresc mult succes în continuare și merită să vă gândiți puțin la subiectul ăsta, mai ales că aici universitatea este gratis. Din câte am înțeles, aici în Norvegia, cursurile universitare sunt puțin altfel decât în România, dar din câte am înțeles, am vorbit cu mai multe persoane care și lucrează și merg la studii universitare și există posibilitatea și de a participa la studii universitare la zi sau la Deltid, adică în loc de 3 ani faci 4 ani de universitate, dar mergi mai mult în weekenduri și nu ai așa de multe cursuri unde prezența fizică este obligatorie. Deci, până în momentul de față, asta este experiența mea cu școlile pentru adulți aici în Norvegia. Dacă aveți întrebări, vă rog să mi le scrieți și dacă pot, vă răspund. În continuare, vă urez mult succes și sper să ne vedem cât de curând la un nou vlog. Aveți grijă de voi! Pa, pa!